ca pe o insulă. Știi că acum am început, da? Da. Că mi-a dat ăla de... Salut, lume! Și Aici acum suntem alături de Mădălinuții. Am găsit o mină. Du-te de! Bă, nu mai, mă dă, jucăm friendly. Stai cu minte. Că mă omorai, mi-ai luat jumătate de viață. Cu 2 puni. Da, că m-ai aruncat Nu jos. știai unde sunt? Ba da, am văzut. Ia, da. Hai să luăm lemnul. Dă-i un pic mai tare, te rog. Și noi întâi vom lua lemn, vom încerca să supraviețuim pe insula aceasta. Da, sincer, da, de genul ca rast. Mai încet. Mai încet, că nu ne auzim! Și suntem mult prea aproape de tabletă, de telefoane. Așa? Da, Nu ne auzim, bă, am pus lemnul pe jos. dacă ești noob. Am glumit, mă. Nu, spune ăla. Încearcă să iei oi dacă găsești. Am găsit una. Albă, nu? Nu, gri. Păi astea sunt ale mele gri cu alb. De Da, ce, e frate, clar. nu mai ale tale? Păi și eu Câte oi e? am găsit cai. Păi nu, că acum luam lemn. Și era să cad într-o peșteră. Aud oile. Sunt ale mele, eu le omor. Nu te băga la astea, că eu le omor, te rog eu omor. Da? Am găsit găină. Dar îmi dai și mie, te rog. Da, dacă pot, că am decât 2 aici. O să-ți dau ce posibilitate am. Deci lumea, noi vom lua multe, e mai greu acum pe o insulă, tot o insulă în depărtare. Mergem mult. Am găsit de ăla, cum trebuie, zahăr. Minează Sugar. minează tu aici. Unde, Că eu aici? da, minează, caută, să lucruri și eu mă duc pe insula cealaltă, da? Nu, vin și eu cu tine, mi-e frică. Am 2 bucăți de lână, ai noroc mai mult? Nu, că n-am găsit nimic. Am găsit decât 2 cai, dacă găsim șa. Lumea cred că o să intru pe creativ și o să iau 2 și. Că astea nu se craftează. Dacă Da, se... dar se găsesc și na. Eu încep să sparg lemn aici Da, sparge lemn. și cred că îmi fac o barcă. Păi da, facem barcă și plecăm după insula asta, da? Lemnul ăla eu l-am pus. Hai că fac eu un crafting table, ia și tu lemn pentru mine. Am lemn. Am 4 bucăți și când mi vine, dacă la o bucată îmi vine o... Ok, hai că am făcut crafting table. Vino cu a. Uite la aici. Și dă și mie, mai aruncă și mie câteva bucăți, că fac eu 2 bărci. Eu nu știu să arunc. Ține apăsat. Ține apăsat pe lemn. Cum? Stați așa, lume, că arunc eu. Gata, uite, du-te și el. Gata. Ia, dar mai dă și mie. E mult prea mult pentru tine. Stai că fac mine. Dă-mi și mie o sabie, că tu ai, parcă. Nu am nimic, eu doar ce m-am apucat de lumea asta. Trebuie să fac și 2 lopeți. Pentru ce? Așa e acum mai pe nou. Pickaxe. Topor. Așa că merge. Filmăm de 3 minute. La când ne oprim? Nu știu, nu mai da! Scuze! Chit pe chit, că și tu mi-ai dat una. Mai am să-ți dau unul. Uite, ia de aici. Stai că m-am pus pe telefon. Uite, de acolo, vezi? Ai luat-o? Da. Bine. Mai dă și mie ceva. Nu, Am pus-o aici. Dar zici și mie cum se scriu să intru și pe creativ? Ți-am zis să nu mai zici aici. Nu. Bă, e a mea! Mă, dă, e a mea! Vreau să o sparg! Lasă-mi eu că ies eu cu ea. Bine, hai ieși. Hai, bă, mai repede! Dă-te mă jos! Păi să cu tine parcă că intră 2 într-una. Ca să sparg. Sparge tu. Nu merge. Bă, dai mine. Nu. Bă, dai, dă-te mine. Hai, să luăm un împins, dă-te jos. Hai, di. Ai aruncat ceva. Gata, Hai, o dau lasă că jos. mergem cu a mea. O dau jos. Uite, vezi insula? Am depărtare? Da. Ia Mergem uite, cu- mă, dă. Eu- Mă, dă. Uite-te la mine. Da. Lume bună, eu am mai jucat pe mapa asta, dar am murit. Din păcate. Gata, sunt în apă. Oh. Și cum trebuie să fac? Ține apăsat pe amândouă. Merge? Da, dar mă duc într-un perete. Dar pe aia nu-i nimic. Stai, bă, că e lemn, e de toate. Te fac, mă dă jos în barcă. Eu îmi bag de la tine, seamnă.
Ce, bun, unde n-ai te-ai dus? De ce nu mergem o să sparg barca? Nu știu. Un bug? Dar pe mine nu mă lasă să vin încolo. A, gata. Uite, A, gata, am văzut. Am găsit Ia. porc. Stai că încerc să dau în barca asta, Lef. tare rău. Gata, uite, trebuie să apeși într-una pe ea, mă, dar fără să stai ai cu apsa, știi? M-am dat jos. Ne-a lăsat-o undeva. Eu mai sunt pe insula asta. Da? Da. I-am găsit porci. Uite, vezi aici spărtura mea în spate. Ia. Nu știu, că acum de-abia ajung pe insulă. Că m-am dat jos în barcă. Că Barca să o păstrezi la tine, da? Păi nu-i la mine, e pe apă. Hai, las, că mergem cu a mea, dacă e ceva. Că nu știu să o controlez, o controlez. Stai că aici mai erau câteva oi. Parcă. Am găsit un porc. Ia-l, e bun. Și un scuroaf. O scuroafă și un porc. Fac cu gaură în pământ ca să-l bag. Să. Gata. Porcule, vină încoa. Nu lăsa. Da, oameni buni, să nu ziceți că sunt. Nu, că, nici nu prea știu să joc mai Am mai clar. găsit două oi? Da, îmi faci și mie un pat, da? Da. Dacă o A, fac gata, acasă- au doile. Dar nu venim cu acasă. De ce să nu vin, mă? Nu venim, mă, te rog eu, mă. Sau cred că s-aude de la tine. Păi de la mine se aude. Că eu dau într-o oaie, ca prost. Gata. S-aude și aici. bă. Uite, am găsit o oaie. Nu mi-a dat lână, de ce? Bag. Nu mi-a dat nici lână, nici mâncare. Cred că ți-l dropează mai târziu. Am găsit și o oaie. E gri. Ia-o. A, ba nu mi-a dat, stai așa. Cred că ți l-a pus în inventar. Nu, eu știam că am omorât două oi, dar eu am omorât și o oaie gri, asta-i treaba, știi? Am 3 bucăți. Tu? Niciuna, că acum mă chinui să omor una. Stai dracu. Lume bună. Nu mi-a dat XP-ul. Am o lună. Ca să nu spuneți că intrăm pe game sau e așa, o să jucăm mereu. Am căzut într-o mină. Am pus lâna jos. Nu. Nu bună ești. Nu recunosc ce vrei. Bă, e prima oară când joc. Prima, mai am jucat. Dar nu știu să joc. Și cât film mă dă? Păi zic eu sau tu? Să știți că am putea să treceți de 15 minute. Am găsit o grotă. Unde ești, mă, tu? Bă, vine noapte. Și nu știu unde ești. Și mă omor zombi. Nu, că suntem pe pit. Cum adică? Fără zombi? Mi-am găsit oi. Bine. Două chiar. Îți face numele. Vine spre tine. Uite aici, sus. Eu iau pe asta care sunt eu mai aproape. Hai că am o grămadă de lână acum. Câte? Nu continui așa. Uite de aici. Tu Câte ce ai? paturi vrei să fac? Pot Două. să fac patru. Cum, mă? Două faci, mă. Pentru mine și tine. Bagă în pat. Acum. Stai să omurai. Hai, da, că n-ai de ca prost. Stai că... Unde ești? Acolo, uite, mai încolo. Ridică-te drept. Acolo. Eu sunt urcat în pat. Bă, da, prost mai ești. Ah, Văd? era în partea opusă. Unde ești? A, te văd. Ne facem aici o casă? Și eu... Știi ce bag a fost? Am omorât aia și pe urmă mai mi-a dropat 64 de bucăți. Mamă, cât de șmecher. Hai, În pauză? cercat, gata. Am și trezit. Mă, dă, Mai am 59 de bucăți. las că pe asta o iau eu. L-am luat eu, patul meu. Mă, dă, nu mai bine să facem aici o casă. Lasă, nu te mai spune. Da, că se spawnează oi în continuu. Uite, deja mai sunt două. Alea care ți-am zis. Mai ales că eu am făcut bagul ăla cu lână. L-ai făcut tu, s-a întâmplat. Hai mă, să mai mergem mai departe. N-am mă barcă eu. Mergem cu a mea. Bine, hai aici. Uite mai în față, eu... Hai drac, să omorâm... Că mergem doi acum într-o barcă. Da? Unde ești? Stai să găsesc. Am găsit cal. Îl văd. Îl Ei, omorâm? vezi, dar urâtul, nu. Mă urc pe el.
Căluț? Uite, mai dă 2 insule. Sunt pe cal. Mă iubește calul. Stai așa că sparg acum barca. Pe cât mă dau jos? Apare acolo ce dai jos. Da, sparge-te, gata. Am luat-o eu, Ce? barca. Ba nu. Ba da. Nici. Minte. Hai, fiche. Stai și cu mine. Sus! Te-ai suit? Nu, că sunt jos. Ține apăsat pe... Vezi? Tu spuneai că nu mai mă urc, dar nu știai că merge să ne fim doi, nu? Vrei să te las pe aici, că pot să te dau jos. Ba nu. Ba da. Poți să să ieși tu. Nu se găsește nimic. Cine trage după e torți. E torți. Lume bună, noi căutăm acum o insulă și cred că am văzut eu una așa. Ce e aia sub apă? Păi de aia mă uit, uite acolo, vezi că am văzut. Uite, mai e una. Tu unde ești, mă? Ce mă, nu ești cu mine? Nu. Minte. Bă, nu. De văd. Sunt în spate. Bă, de ce mă mută? Eu vreau în spate. Mă, am găsit lemn de la bunul, de brad. Unde mă? Cred că am găsit lumea întreagă. Mie nu mi s-a generat, uite. A, gata, văd. Sus, dai drumul, înainte. Uite și tu cât de mare e. Am găsit lumea, lume bună. Ba, nu, am găsit o gaură. Am găsit... Lupi! Ce lup ți se... Uite-l, mă. E oaie. E lup. Nu te contrazici cu mine. A, ba da, sunt lup. Mă duc să-mi brânzesc unul. Ai oase? Nu, am o bucată de carne. Mă ține să dau unul? Bă, asta e lumea aia mare. Da? Da. Că nu te ține să dai în el. Lumea Sorine, bună. ești de aici. Și așa scăpăm după Marte. pietate. Aici se va încheia acest episod. Nu Ba uitați nu, să... mai continuă. Bă, tu ai dat în cineva? În vreun câine? De ce? Care unul ochii roșii? Vrei să-i bat acum, vedeți că mă ține. Să mă alegi până mă omoare, că tot nu pot, că să mai iau pe cai. Bă, că nu te ține să dai în el. Stai mă jos. Am căzut într-o mină. Uite, am mai găsit-o. Mai am ochii roșii. Mare. Dai! Te omoară, mă? Da, ajută-mă! Nu știu unde ești. Nici eu! Dar eu trebuie să-i dau viteză. Stai că vin eu acum la tine dacă te dă. Vino spre barcă, că știu unde doar unde era barca. Că era și eu să-i dau una la o ți-dau javă. numele. Stai că vin eu acum. Omoară câinele. Mă fac full diamond. Nu, mă, jucăm ca lume. Oricum nu pot să mă dau pe game mode. Cred că mă alerg o javră. Mă alergă javra. Ia mă. Oameni buni, vedeți și voi ce câine rău am. Care mă mușcă și pe mine, nu știe de să... Bă, te-am zis și mie cum să intru și eu pe creativ? Nu! Bine. Că noi nu suntem ca tine să jucăm pe creativ toată ziua. Bă, că nu pe tabletă, pe calculator. Dar ce, noi jucăm pe creativ? Nu. Păi și? Am căzut o mină, mă omoară câinele. Te-a omorât? Da. Nu, Nu te-a omorât? nu, încă nu. Cred că s-a calmat și a plecat. E bine. S-a calmat! Cum îi dau să mănânci? Îți trebuie os. Ba nu. Ba da. Ba nu mi-a apărut opțiune cu carne în mână. Și cu carne nu știu. Am găsit vaci. Și o găină în pom. Și o oaie și niște lână și carne. Bă, e bine că stăm aici, că lupii omoară oile. Știu. Închidem oile și băgăm lupul el. Și vă omoară și pe voi. Ba nu? Eu vreau să omor o oaie, o vacă. Tu unde ești, mă? Nu știu. Eu încep să iau lemn de aici. Vreau și tu să mă ajuți. Mă, tu unde ești? Habar n-am. Vino cu barca, fă în conjurul lumii. Am 2 bucăți de lemn. Eu aici pun capăt la acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă vă place ce Bă, fac, avem gemeni. Și-a plecat. dați like.